Cuvântul lui Dumnezeu ne relatează, iar nașterea lui Iisus Hristos a fost așa. Maria, mama lui, era logodită cu Iosif și înainte ca să locuiască ei împreună, ea s-a aflat însărcinată de la Duhul Sfânt. Iosif, bărbatul ei, era un om neprihănit și nu voia să o facă de rușine înaintea lumii, de aceea și-a pus de gând să o lase pe ascuns. Dar pe când se gândea el la aceste lucruri, i s-a arătat în vis un înger al Domnului și i-a zis: Iosife, fiul lui David, nu te teme să iei la tine pe Maria, nevasta ta, căci ce s-a zămislit în ea este de la Duhul Sfânt. Ea va naște un fiu și vei pune numele Iisus, pentru că El va mântui pe poporul lui de păcatele sale. Toate aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească ce vestise Domnul prin prorocul care zice: Iată, fecioara va fi însărcinată, va naște un fiu și vor pune numele Emanuel, care tălmăcit înseamnă Dumnezeu este cu noi. Când s-a trezit Iosif din somn, a făcut cum îi poruncise îngerul Domnului și a luat la el pe nevasta sa. Dar n-a cunoscut-o până ce i-a născut un fiu și el i-a pus numele Iisus. Amin. Amin. Am citit din Evanghelia lui Matei și cred că ați observat împreună cu mine că pasajul acesta este relatarea felului în care Dumnezeu l-a convins pe Iosif să rămână în continuare cu Maria și Domnul Iisus Hristos să se nască, împlinindu-se profețiile din Vechiul Testament și să aibă o familie în care să crească. Acum, lucrurile pe care le-am citit sunt de fapt o intervenție miraculoasă a lui Dumnezeu. Dumnezeu se descoperă lui Iosif și prin înger îi vorbește. De fiecare dată când ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu, când Dumnezeu face intervenții miraculoase, răscumpărătoare, Dumnezeu se prezintă pe sine. Dacă vă uitați în Vechiul Testament, când Dumnezeu i-a scos pe evrei din Egipt și i-a dus în Canaan, Dumnezeu se prezintă cu mână tare, cu braț întins, un Dumnezeu al puterii care își eliberează poporul. Când evreii erau în Babilon, Dumnezeu, după 70 de ani, cum profețise Ieremia odinioară, Dumnezeu îi aduce din Babilon înapoi în Canaan și o face în bunătatea lui și iată-l pe Dumnezeu plin de milă, iertător și plin de bunătate. Iar acum, ceea ce noi am citit, întruparea Domnului Iisus Hristos și ziua aceasta, cel mai măreț act de răscumpărare făcut de Dumnezeu, trebuie să ne vorbească despre Cel Preanalt. Dar oare ce ne spune întruparea Domnului Iisus Hristos despre Dumnezeu? Ca să vedem mesajul, ca să descoperim pe Dumnezeu, așa cum deja am înțeles și știm, trebuie să dăm la o parte tot ambalajul acela de cultură, de obiceiuri, de păgânism. Și abia atunci când ochii ni se limpezesc, îl vedem pe Dumnezeu așa cum este, în actul lui de răscumpărare. În aceste vremuri, oamenii celebrează Crăciunul. O fac cu bucurie, dar nu o fac cu credință. Vedeți, dacă cei care se numesc creștini ar veni cu adevărată credință să celebreze cel mai măreț act de răscumpărare făcut de Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos, lucrurile ar fi diferite. În biserică am plânge. L-am lăudat pe Dumnezeu, ne-am prosternat cu fața la pământ, zidurile s-ar cutremura pentru că poporul lui Dumnezeu, văzând lucrarea celui preanalt, crezându-o, n-ar putea să stea cu apatie, gândindu-se că în curând plecăm spre casă, stăm la masă, familie, prieteni. Adevărul este că dacă am avea credință
din toată inima noastră între evanghelici, nu ar mai fi inimi împietrite, oameni împovărați. Între noi ar domni pocăința, sfințenia, dragostea, am alerga la casa lui Dumnezeu, ori de câte ori frații s-ar aduna și am mai vrea și alte slujbe. Ne-am bunucit să facem fapte bune, întrage de păstor, de comitet, de prezbiter, că vrem să slujim mai mult, mai mult pe Dumnezeu. Fețele ne-ar fi senine, inimile liniștite și nu ne mai teme. Iar dacă în lume s-ar crede că într-adevăr Dumnezeu a venit pentru noi, între noi, păi n-ar mai fi fost ucis ambasadorul Rusiei. Păi n-ar mai fi fost războaie și nimeni n-ar mai muri de foame. Răutatea ar dispărea, împărăția întunericului ar da înapoi și am asistat la o biruință covârșitoare a lui Dumnezeu și a împărăției Lui. Acum, indiferent că nu mă ne bucurăm sau și credem, faptul istoric rămâne. Lucrarea întrupării s-a realizat. Dumnezeu, Iisus Hristos, a venit pe pământ. Și lucrarea pe care am citit-o din Scriptură ne vorbește despre Tatăl. Oare ce ne spune? În primul rând, dacă medităm la pasajul de Scriptură pe care vi l-am pus înainte, observăm puterea Tatălui. Dumnezeu este eliberatorul. Scriptura ne relatează ceva care deja pentru noi este banal, obișnuit. Eu zic, doarme, îngerul vine în viziune și vorbește din partea lui Dumnezeu. Când Iosif se scoală, știe că urmează să aibă un băiețel pe care trebuie să-l numească Iisus, pentru că acest băiețel, nu numai că va avea un nume, dar își va împlini numele, el va fi eliberatorul, el va mântui pe poporul lui de păcatele sale. Dar v-ați gândit vreodată câtă putere este nevoie ca să fim eliberați de păcate? Istoria noastră a oamenilor e istoria păcatului. Adam și Eva au păcătuit în Eden și noi suntem descendenții lor. Și de când suntem formați, de când am ieșit pe lumea aceasta și începem să ne facem alegeri, în timp ce creștem, în timp ce devenim adulți și până la bătrânețe, ceea ce caracterizează omenirea pe mine și pe tine este păcatul. Și noi nu putem face nimic să scăpăm de asta. Am uitat în Scriptură și am văzut câteva versete. Timpul nu ne îngăduie, vă puntez doar concluzia acestor versete. Scriptura ne spune că întreaga lume este acoperită în păcat, că nu există niciun descendent al lui Adam în afară de Hristos care să nu aibă păcat peste viața lui. Apoi Scriptura ne spune că în lăuntrul nostru, în inima noastră, tot ceea ce suntem în lăuntru este corupt de păcat. Toate intențiile, toate motivele oamenilor, totul este iremediabil murdărit de către păcat. Păcatele stau la baza gândurilor noastre, comportamentul nostru este murdărit de păcat, totul este marcat de păcat de la început și până la sfârșit și noi suntem păcătoși. Și apoi, citind că în istorie Dumnezeu s-a întrupat și ceea ce se întâmplă este că atunci răsună mesajul. Cel care se naște poartă numele de Iisus pentru că El are puterea să elibereze de păcat. Mare lucru! Dragul meu, dacă ești în biserică, membru, botezat și n-ai sensibilitate la păcat și nu te doare și nu te tulburi, când cuvântul lui Dumnezeu îți spune că alegerile tale, căile tale, vorbele tale, comportamentul tău și tot ce e înăuntrul tău este păcătos, ar trebui să te cutremuri. Pentru că Iisus n-a venit să te lase în păcat, ci a venit să te elibereze. Că El are putere. O
Poate nu ești membru al unei biserici evanghelice. Aș vrea să spun, nu te mai înșela. Că nu-ți rezolvă nimeni problema păcatului din viața ta. Plata păcatului este moarte. Nici un preot, nici o slujbă, nici o biserică, numai Iisus Hristos. Cel care s-a născut este Iisus, care va mântui poporul Lui de păcatele sale. Puneți asta la inimă. Această zi de Crăciun îți arată pe Dumnezeu care are putere. Dar îți arată totodată și dragostea lui Dumnezeu. Vedeți, noi am citit fapte, dar nu există fapte fără un motiv, fără o motivație. Întreaga Trinitate este prezentă în ceea ce noi am citit din Scriptură. Din veșnicie, Dumnezeu a făcut planul și Dumnezeu vechează să se împlinească la vremea rânduită, să fie pus la punct mântuirea noastră. Și Duhul Sfânt lucrează la concepție. Și Domnul Iisus Hristos este născut. Iar eu și cu tine stăm și vedem Trinitatea la lucru și nu există fapte fără motivație. Oare care este motivul Trinității să se implice în felul acesta în istoria omenirii? Dumnezeu să se facă creatură? Știm din Scriptură, este dragostea. Deci ziua de azi nu numai că îți arată că Iisus are putere să elibereze, Dumnezeu are putere să curețe păcatul, iertând păcatul, dar ziua aceasta îți vorbește despre Dumnezeu ca și dragoste. Mai mult ca oricând în aceste vremuri ar trebui în biserici să apară rugăciuni, ar trebui să se audă rugăciuni de felul Domnul să vă îndrepte inimile spre dragostea lui Dumnezeu și spre răbdarea lui Hristos. 2 Tesaloniceni 3, versetul 5. Este o rugăciune pentru creștini. Pentru că venim la casa lui Dumnezeu, cântăm despre dragostea lui Dumnezeu, ne uităm în Scriptură, ce bun, ce minunat și plin de iubire este Dumnezeu. Și adevărul este că deși știm că Dumnezeu ne iubește, că așa zice Scriptura, foarte puțin trăiesc experiența copleșitoare. Că Dumnezeu îi iubește. Dragostea lui Dumnezeu e un lucru care se experimentează. Un lucru pe care un creștin adevărat îl trăiește. În 1737, Jonathan Edwards s-a dus într-o pădure ca să aibă un timp de liniște, de părtășie cu Dumnezeu și acolo ceea ce experimentează, el pune în forma aceasta. Am văzut ceva extraordinar pentru mine, slava Fiului lui Dumnezeu și harul și dragostea sa minunate, mărețe, desăvârșite, curate și dulci. Și știți ce este uluitor? El zice, am văzut dragostea. Și ca să înțelegem, într-o altă parte el dă o analogie, o analogie dintre dragoste și miere. El zice, este o diferență între a cunoaște la nivel rațional că mierea este dulce și a ști pe baza gustului cât este de dulce. Iar noi ca și credincioși, la nivel rațional știm că Dumnezeu ne iubește. Dar frați și surori, ați gustat? Știți în experiența vieții voastre că Dumnezeu vă iubește? Ziua aceasta ne vorbește despre dragostea lui Dumnezeu și frate și soră, Dumnezeu te iubește. Iar dacă nu prea experimentezi asta, atunci ar fi bine să ne mulțumim de starea ta spirituală, să te apropii de Domnul. Să vii la el și să împlinești Scriptura care zice, gustați și vedeți ce bun este Domnul. Cum între noi sunt și oameni care aud că Dumnezeu iubește, că e Crăciun și Domnul Iisus a întrupat ca semnal dragostei lui Dumnezeu, dar se uită la viața lor și așa cum spunea fratele Glenn mai devreme,
Păi și atâta suferință, oameni buni, atâta violență. Sunt atâtea probleme, jobul nu este sigur, e așa de greu cu chiria, cu morghiciu, cu toate problemele de fiecare zi, boli, copilul nu e bine. Unde-i dragostea lui Dumnezeu? Unde-i dragostea lui Dumnezeu? S-ar putea Dumnezeu să nu se răspundă punctual la toată lista asta de plângeri. Dar vreau să-ți spun că Domnul Iisus Hristos a venit în lumea aceasta pentru că te-a iubit și tot ceea ce tu numești violență și rău și suferință, El i-a luat asupra Lui. Profetul Isaia spune că era obișnuit cu suferința. Deci Dumnezeu a venit El însuși în această lume a nedreptății ca să fie ca mine și ca tine, aceleași experiențe de a cunoscut și El, dar fără de păcat, e adevărat. Și apoi, El a promis că va fi alături de cei Lui, dar vor trece și ei prin suferință, dar a promis că va fi alături de ei, va întări, va ajuta, va fi cu ei până la capăt, le va da putere, le va da sprijin și vor primi tăria necesară să facă vieții oricât de dure și rele este. Și le-a mai promis ceva, că nu asta este viața, El i-a promis viață veșnică. Tu ai păcate, dar Domnul Iisus Hristos te iubește. Ziua aceasta îți descoperă că te iubește mult și El este gata să-ți pună înainte și ție viața veșnică. Dar ultimul lucru pe care vreau să ți-l pun înainte despre Dumnezeu nu este numai că e un Dumnezeu al puterii, un Dumnezeu al dragostei, dar Dumnezeu are și o dorință. Vedeți, evanghelistul Matei ne relatează ce s-a întâmplat cu Iosif și apoi ne dă interpretarea, nu cumva să ne pierdem în detalii. Și interpretarea, de fapt, e un citat din Vechiul Testament. Un citat care ne mărturisește că venirea în lumea Fiului, întruparea Fiului, este dorința lui Dumnezeu de a fi cu omul, pentru că acest Iisus va purta și numele de Emanuel, adică Dumnezeu este cu noi. Vechiul Testament este o istorie în care vezi dorința lui Dumnezeu cum apare, aici acolo. Este gata, a terminat cortul și când totul a fost sfințit și pregătit, slava lui Dumnezeu, Șechina a apărut. Evreii, de fapt, vedeau în fiecare zi dorința lui Dumnezeu de a fi cu ei, căci în pustie fiind, norul lui Dumnezeu îi umbria ziua și le lumina drumul noaptea. Când Solomon a reușit să termine de ridicat templul din Ierusalim, spune Scriptura că Dumnezeu, Șechina, slava, a coborât încât preoții au ieșit afară, ei n-au mai putut să stea în templu. Dumnezeu venise să fie împreună cu ai Lui. Dar profetul Ezechiel va spune, va relata de la capitolul 8 la 10 în cartea lui cum Dumnezeu, din cauza păcatului poporului care îl respingea, Dumnezeu pleacă. El nu poate să stea în mijlocul nelegiuirii și a păcatului. Și Dumnezeu, care e Sfânta Sfintelor, iese în pragul casei Domnului și apoi se va duce pe munte, lângă templu și de acolo se va ridica. Și iată că prin Isaia, Matei ne spune că dorința lui Dumnezeu în sfârșit s-a realizat. De data aceasta nu vine slava lui Dumnezeu ca în Vechiul Testament, ci de data aceasta Dumnezeu se întrupiază. Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos, vine între noi ca să poată Dumnezeu să fie cu noi. Și spunea cineva că prin ordinea naturală a lucrurilor îl știam pe Dumnezeu deasupra noastră. Ca urmare a păcatelor noastre, îl știam pe Dumnezeu împotriva noastră, dar prin Domnul Iisus Hristos, prin lucrarea făcută de El, Dumnezeu este cu noi. Și asta înseamnă multe lucruri. Vă punctez doar două. Pentru cei care sunteți copii ai lui Dumnezeu, asta înseamnă că Dumnezeu este cu noi în orice circunstanță a vieții. Vom merge spre casă cu ajutorul lui Dumnezeu, dar nu o să mergem singuri, mergem cu El. Și ne va fi acolo sprijin și ajutor și încurajare. Dumnezeu în noi, Dumnezeu în casa noastră, fie numele Domnului binecuvântat. Amin? Amin. Dar înseamnă că Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, locuiește în copiii Săi, în credincioși. Adică Dumnezeu nu este cu noi aici și aici nevăzut de mine,
ci ceea ce spune Scriptura, că prin Duhul Sfânt El este în credincioși, care devin temple ale Duhului Sfânt. Dragul meu, cel mai frumos cadou pe care tu poți să-l faci copilului tău nu este ce-i dăruit aseară. El a venit, cred că, Val Vârtej, în living, a fugit la pom, s-a aruncat pe brânc și a început să caute, să găsească cadourile. Dacă te uiți cu atenție în viața copilului tău aici în societatea vestică, cel mai mare cadou pe care îl poți face ești tu. Da, are nevoie, știi ce e, da, fi sigur, dar are nevoie de tine. Și când îi dai timp, și când te joci ca tată cu el, ca mamă, când te ocupi de el, atâta bucurie. Acum fiți atenți. Dumnezeu ne dă cel mai mare cadou. Dumnezeu Emanuel. Dumnezeu este cu noi. Dar între noi sunt și oameni care nu sunt ai Domnului, în sensul să poată să spună că Domnul este Domn și Mântuitor al vieții lor. Și acum, dacă știi că ești un păcătos și că Dumnezeu te iubește, află astăzi dorința lui Dumnezeu. Că Dumnezeu vrea să vină și la tine, vrea să vină și în viața ta. Dar pentru asta, Evanghelia spune că Domnul Iisus Hristos s-a întrupat. Apoi, când a venit vremea, când era de vreo 33 de ani, a acceptat să moară pe cruce, pentru că moartea este prețul păcatului. După 3 zile după crucificare, El a înviat, apoi s-a înălțat la Tatăl, iar ție care ai auzit poate și în alte rânduri lucrurile acestea, chemarea lui Dumnezeu, dorința lui Dumnezeu este să te apropii de acest Iisus cu credință, crezând că s-a întrupat, a murit, a înviat pentru tine, să te pocăiești de păcatele tale și apoi să, de azi înainte, să îl urmezi în ascultare. Și atunci se va împlini promisiunea, Dumnezeu este cu tine. Nu te înșela. Altfel, sporadic, providențial, lucrează în viața ta. Dar nu este cu tine. În momentele care ne stau înainte, frate și surori, se cuvine să încheiem această dimineață. Suntem recunoscători lui Dumnezeu pentru că El care are putere, e plin de dragoste, are dorința de a fi cu noi. Și acum este în mijlocul adunării și dacă a lucrat în felul în care a făcut-o prin Hristos, ce alte cuvinte putem avea decât mulțumire, laudă, binecuvântarea numelui Lui. Iar pe de altă parte, dacă noi ne apropiem de această sărbătoare cu bucurie și credință, sunt oameni care au nevoie de acest Iisus să le devină Domn și Mântuitor. Așa că aș vrea să vă chem la rugăciune, nu numai în care să lăudăm pe Cel care s-a întrupat, dar haideți să ne rugăm ca venirea Lui în lume să însemne mântuirea. Mântuirea celor din casele noastre. Mântuirea celor pentru care ne rugăm de ani de zile. Mântuirea celor de afară. Pentru că Hristos va reveni. Și dacă prima oară a venit ca Mântuitor să ne aducă mesajul eliberării al dragostei, al dorinței lui Dumnezeu, a doua oară va veni ca judecător. Dar asta este har. Și astăzi Evanghelia mai poate fi primită. Noi nu putem mântui pe nimeni, dar Dumnezeu se glorifică în mântuirea pe care o dăruiește. Și haideți să încheiem această dimineață câțiva frați, câteva surori, care să lăudăm de Domnul și să ne rugăm spre mântuirea multora, ca împărăția lui Dumnezeu să propășească și Iisus Hristos, care a venit ca să își elibereze, să mântuiască nu un om, ci un popor, să vadă și în această zi cum poporul lui crește. Prin oameni care vin la El cu mântuire. Haideți să ne ridicăm în picioare și câțiva dintre noi să aducă Domnului laudă și cerere spre mântuirea multora.